Da, homeopatia poate ajuta să scăpăm de kilogramele în plus. Dar în primul rând trebuie să facem niște precizări foarte importante. Kilogramele în plus se datorează fie unor tulburări endocrine, fie unor tulburări metabolice, fie, chiar dacă pare ciudat, unor tulburări de origine psihiatrică. Concret, putem avea o patologie în sfera tiroidei, putem avea o patologie în sfera glandelor suprarenale, putem avea patologie, deci, în zona aparatului endocrin. Cu alte cuvinte, înainte de a ne apuca să facem un tratament pentru a scăpa de kilograme în plus, vom avea nevoie de un examen clinic endocrinologic și de niște analize specifice zonei de tip endocrinologic. Și aici ne referim în mod special la zona tiroidiană, TSH, ATPO, ATG. De asemenea ne referim la zona de pancreas cu insulina, da? Și indiscutabil un examen clinic general efectuat de un medic specialist endocrinolog. În al doilea rând, zona metabolică. Când vorbim despre zona metabolică, ne referim fie la absorpția în exces sau, dimpotrivă, la foamea excesivă de origine metabolică. Nu mai puțin important este să cunoaștem dacă avem sau nu avem tendințe de diabet. Cu alte cuvinte, și aici va fi nevoie de un consult la un medic specialist, boli, nutriție și metabolism. Am spus, chiar dacă am stresat puțin, originea psihiatrică. Depresia este o afecțiune frecvent întâlnită din nefericire, nerecunoscută la timp. Cu alte cuvinte, în momentul în care există o depresie, în momentul acela apare acea foame incontrolabilă, pacienta se trezesc noaptea cu dorința irezistibilă de a mânca, golesc frigiderul, de asemenea la orice șoc, la orice stres, mănâncă și nu orice din nefericire. Mănâncă în mod special dulciuri. Un sfat de ordin general. Evitați să mai consumați carbohidrați. Și asta înseamnă tot ce vine din făină, fasole uscată, mazăre uscată, orez, cartofi și, bineînțeles, celebrul zahăr. Puteți să consumați carne, puteți să consumați lapte, brânză, produse din lapte, ouă, fără niciun fel de teamă. Dar carbohidrații, și vi-am enumerat pe cei principali, sunt de evitat. În al doilea rând, evident căci după un consult endocrinologic, metabolic și sau psihiatric, vom putea, prin homeopatie, să abordăm această clasică problemă. Și vă dau niște exemple. În ceea ce privește consumul exagerat de dulciuri, avem un medicament care se numește Argentum nitricum, va tăia în mod extrem de eficient pofta de dulce. În ceea ce privește apetitul exagerat, pofta de mâncare care trezește noaptea omul ca să mănânce, avem un medicament, se numește Antimonium crudum. În ceea ce privește tendința endocrină la ceea ce se numește kilograme în plus, avem alt medicament, Tuia. Și o să aflați cu bucurie că acest medicament Tuia se aplică și în cazul celulitei. Deci, da, homeopatia poate ajuta în mod semnificativ să scăpăm de kilograme în plus, dar haideți să o facem medical. Vă reamintesc faptul că homeopatia este o metodă terapeutică. Haideți să facem prima dată partea medicală, examen clinic, examene paraclinice, investigații, avem un diagnostic și abia după aceea alegem forma terapeutică cea mai evident, să spunem, eficientă și de preferat. Cred că am răspuns. Vă mulțumesc. Dacă mai aveți întrebări pe această temă, vă stăm la dispoziție. Să aveți o zi frumoasă. Pe curând! Și în primul rând pot să vă spun din experiența mea de cabinet că metoda terapeutică homeopatică se aplică cu mare succes în 99%. Ce poate face homeopatia în afecțiunile oncologice sau motamo, homeopatia versus cancer.